Ce face Doggy? What's he doing? Oh, very nice. Ce face Doggy? Merge peste tot? Peste tot merge Doggy. Ia să băga și sub canapea. S-a băgat sub canapea. Așa, mama, șterge praful peste tot cu Doggy asta. Deci Doggy merge peste tot. Merge în praf. Puf! Mănâncă nasul, că e numai praf. Dar lasă, așa face imunitatea. Nu-i așa? Iar a făcut părți. Iar caca, mai căcăciosule. De fiecare dată când fac video pentru bunica, atunci faci tu caca. Na, eu nu înțeleg, îmi pare foarte rău de cursul de evenimente, dar asta este. Mereu îl prind când ai... Râde mama de băiat? Nu râde de băiat. Râdim cu băiețelul. Ne râdem, da. Doggy merge acum pe pod. Uitați ce pod avem aici. Asta e burete de la canapele. Scoate-i din gură. Doamne, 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 ce ne facem? Doamne, Doamne.